Pentru că românii nu s-au înghesuit să doneze pentru achiziția operei lui Brâncuș, Ministerul Culturii a pregătit o ordonanță de urgență care prevede ca diferența de bani să fie suportată de la bugetul de stat. Astfel, guvernul ar putea ajunge să plătească 10 milioane de euro pentru cumințenia pământului. Campania publică de strângere a fondurilor pentru achiziția operei lui Brâncuș s-a dovedit a fi un eșec. Lansat oficial în luna mai acestui an, campania s-a încheiat pe 30 septembrie, însă suma strânsă din donații nu se apropie de cantitatea necesară pentru achiziția sculpturii. S-au strâns aproximativ 1.160.000 de euro din cele 6 milioane de euro necesare. Pentru ca efortul național depus pentru această campanie să nu fie în zadar, Ministerul Culturii a pregătit o ordonanță de urgență care prevede că diferența de bani până la 11 milioane de euro să fie suportată de stat. Având în vedere că până la 30 septembrie 2016 sumele donate nu ating echivalentul în lei a 6 milioane de euro, se impune ca diferența să fie suportată de la bugetul de stat prin bugetul Ministerului Culturii pentru a nu pierde posibilitatea unică de a achiziționa acest bun de valoare culturală extraordinară. Se arată în textul ordonanței. Statul, care s-a angajat să suporte 5 milioane din cele 11 necesare pentru achiziția sculpturii, ar urma să recupereze diferența de bani tot prin subscripție publică, pentru că ordonanța prevede și prelungirea campaniei de donații până la 31 octombrie 2019. Diferența între sumele donate și virate în conturi și suma echivalentă în lei a 6 milioane de euro va fi asigurată de la bugetul de stat prin bugetul Ministerului Culturii, iar campania de strângere a donațiilor va fi reluată și se va derula până la 31 octombrie 2019 în scopul asigurării reîntregirii fondurilor alocate de la buget. Se mai arată în proiectul de lege.